Salutare tuturor! Astăzi ne jucăm Far Cry Primal din nou. Și după cum puteți vedea, am mai luat ăsta. Data trecută eram aici. Pentru că aia a fost ultima chestie pe care am făcut-o și la care să ne ducem. Mai bine ne ducem la asta. Pentru că e foarte importantă și asta. Cei mai bine, toți sunt importanți, dar în fine. Pentru că de la fata aia, am zis asta de nu știu câte ori, pot să iau animalele, nu aici, pot să iau animalele ăstea și sunt foarte bune. De la ăsta pot să iau, cum zice acolo, Grappling Claw și ăla e extrem de bun. Remeci, ceva prea așa. Și de la ăsta o să putem să învățăm să călărim animale. Beast Rider. Așa, gata, hai să mergem. Să fac și astea două, că tot le am. Gata, ăsta cât costă? 2. Mai am nevoie să dau tem la 2 animale. Da, deci încă nu pot. Aoleu, dar aleargă foarte rapid. Gata, ușor. Ce e ăla? Nu! Nu! Lasă-mă să o iau. E nasul rău ăsta. Dar îl iau până la urmă. Oh, bun! Ăsta e puternic. E perfect. O să am nevoie neapărat de o, dar totuși. Pentru că nu sunt atât de puternic și o să trebuiască să mă bat cu un urs. Dar, din păcate, încă nu pot să... Deci trebuie să mă bat cu el până la urmă. Ce păcat. Mai pot să dau tine. Da. Chestia este că mi arată ăstea n-au temă băline Noros. La toate mi arată așa. Dar chestia este că numai Noros se întâmplă toată nebunia asta de joc. Și nu înțeleg ce, Doamne, să mai întâmplă. Da, mult o să avem de mers și în acest episod. O să încercăm să luăm și cât mai multe de-astea. Pentru că sunt foarte folositoare. L-am luat, dar apoi îl fac ăsta. Îl fac după. Că dacă tot pot, de ce nu? Aoleu, ăștia sunt din aia, de ceilalți. Uite bă, ăsta e albastru. Mă. Știu că ăștia sunt mai buni, nu chiar așa. Hai bă, vine înapoi. Hai pe bune, am dat în copac în loc de el. Boi. Am dat una de ce urâte. Așa. Stai că mă ducem în cealaltă direcție. No, bun, și oricum urc asta. Că n-am ăla. Cred că mai întâi trebuie să iau ăla. Da. Așa.
n-are ce face. N-ar trebui și asta să... La fix asta s-a întâmplat. Așa, acum e al meu. Pot să urc pe aici? Nu pot, din păcate. Cred că trebuie să mă duc mult încolo. Aoleu, să mai face și noapte. La sol. Am mai făcut și de asta. Dar ce pot să fac? Pot să fac o de asta. Ok, bun, îmi place. Ce face asta? Că nu înțeleg. Oh, bun, foarte bun. Îmi place. Mă întâlnesc aici cu ceva? Ce s-a întâmplat? Hop! Opa! Ce are cu mine? Ia. Și eu sunt Ranger. Că sunt cică tânăr și foarte gălăgios. Cam picioare de mamut. Asta, pe bune, ăștia au stat 2 zile ca să găsească un urs și acum l-am speriat. Eu foarte ușor o să iau astea. O să bat acel urs mai ușor decât poți tu să muri. Pentru că vreau. Și pot să mă duc? Pot. Bine, totuși ăsta are destul de multe avantaje. Că mai are și ochii ăștia, deci da. E ceva special aici? Se pare că e. Așa. Ce doamne are? Dar nu mă pot duce. Ia, checkpoint. Ce doamne aia? Da, asta. Am deja. Oh, foarte... Nu știu cum să zice, nu bine. Știu, dar nu-mi vine. Înfometat. E foame. Da, urs. Și s-a decis să mănânce honii. Nu mai știu cum e în română. Am uitat. Ok, mersi. Foarte foame îi mai e. N-am mai apucat să fugă. Bă, nu mai bine mânca ursul ăsta? Că eu îl lăsam, nu-mi pasă. Bă, de ce mi-arată nord când nordul e aici? Nu știu. Bine, în jocul ăsta nordul încolo e. Asta știu ce. E furios ursul. Ce? Aici? Aici. Male mahu. Aici, uite, nu avem chiar atât de mult, dar foarte mult. Avem puțin, dar mult. Da-te încolo. Că fuge și eu nu pot să mă duc după el, că dacă nu pierd misiunea. Aoleu, ce nesimțim mai și ăsta.
acum nici nu mai e. Uite acolo trebuie să merg. Ce-a făcut aici? Eu nu înțeleg cum lasă atâta sânge pe aici. Sau am eu ochi special, rău. Că așa mai înțeleg să ai ochii cu hit vision. Ce mă? S-a făcut zi și a dispărut. Hai că de aici, decât în față, trebuie să mă duc. Că pe aici știu și eu drum. Da, mult avem de mers. Hai că ajungem imediat. Cred că... Da, aici începe. Uite ursul. Poate-l bat aici. A, nu, că ăsta poate și nu. Nu e o idee bună. Haide, mamă. Ăsta a fost cu el? Nu. A plecat. Ce cuminte ursulică. A, pizza, că nu mai e cuminte. Era drăguț până acum. Asta e. A, nu mă lasă. Cine simțit mai e și ursul ăsta? A, mai e și deștept. Că imediat ce i-am dat foc, s-a dus în apă. A, atât? Deja l-am omorât. L-am omorât înainte să înceapă misiunea cu adevărat. Ok, a fost ușor. Ok, nu i-am făcut asta, ursul a făcut-o. Cred că aici trebuie să mă duc, da. Și ăștia sunt acolo sus. Și că l-a obosit pe urs pentru mine. Hai că a venit și asta la noi. Acum să mă duc înapoi a... Hai că încerc să fac și pe ăsta. L-am terminat. Jocul acesta îmi place foarte mult și este foarte vechi, de cam acum 8-9 ani. Da, altcândva când am ursul, că n-am chef și eu să not atâta. Ce să mai... Așa, acum să mă duc să fac asta. Bun! Ce bucuroși sunt ăștia. Și Saila și... Am uitat cum îl cheamă. Până acum n-am uitat niciodată cum îl cheamă. Oh, bun! Foarte frumos. Acum că am făcut ăla pot să fac și asta.
Gata! Așteptam momentul ăsta pentru atât de mult timp. Mi-au zis ăștia că sunt deștept, cred. Deci, ai... Ok. Ok. Ce am nevoie? I-am făcut. Asta știu că pleacă la un moment dat. Dar de ce nu înțeleg? Așa, i-am făcut. Și casa la asta, bun. Foarte bun. Da. Ok. Skills. Ce-l fac pe ăsta? Nu e atât de bun, dar merge. Ăsta îmi place. E chiar bun. O să iau și quest-ul de la ea, chiar dacă nu-l fac acum. Dar deja și-a decorat pe aici. Aolo. Mantar hafci fac bilaus. Na jalie pačaš pačadaus. Bun. Oare tu fac pisaș valdaus? Cuspa jaut wires. Ti fac cuspa wires. Nu mi-e frică de noapte. N-am jana coaida șoară. Mama fagi. Ti fac mantaris dai. Zice, cred că mă place asta. بعرف شو حكي حدا. جوز حدا. سويدا. Vrea să bat ceva, dar nu știu ce. Ok, dar nu o fac acum. Ce să fac? Uite, m-aș duce după ăsta, dar e destul. Bine, nu e chiar atât de departe. E foarte departe. Bun. Hai că facem și misiunea la ăsta. Că, na, de ce nu? Ce e aici? Ăsta l-am făcut eu cât nu eram pe video. Așa, să mai iau de-astea. Că tot pot. Așa, ăsta. Bun. Așa, de-astea. Hai să nu și astea. Aici n-am nimic. Ok. Pot să fac și ceva. Sau să o strâng pentru asta. Oricum, contează că n-am nimic de voi acolo. Gata. Bun. Arată foarte tare. Dar e cam urât. Așa, o gardă crafter, cât de departe e? 500, hai că a fost și mai departe. E destul de bine. Dar cum ies eu de aici, nu știu. Că trebuie neapărat să-i facem quest-ul ăla. E destul de important. Dacă nu facem, multe chestii nu o să le putem face. Bine, tot o să putem să le facem, dar foarte greu. Așa. Hop. Take. Am luat. Wood. Ok. Bun. Da, mult o să-mi dă mers. Până acum îl făceam pe ăsta primul, dar e cel mai departe acum, deci nu. Nu se va întâmpla. Ăsta-i de-al meu. Bă, dar de să-i mai găsesc. Și până acum când găseam
de-ăștia pe aici, eram eu ceva de genul, nu, eu nu vă mai las să trăiți, bye-bye, nu mai existați. Dar acum, de fiecare dată când văd un udam sau orice, îi omor. Sunt agresiv de data asta. Așa, să mergem. Tocmai acolo. Dar nu știu dacă se vede. Se vede. Chiar se vede. Da, puține șanse totuși. O crocodilul. Hai bă, nu mai mori. Gata, în sfârșit. Asta a fost. Ar trebui să fie 2 spiruri. Gata. Dar e decât unul. Păi și celălalt. Da, nu mai e celălalt. Ciudat, dar și foarte dezamăgitor. Dacă îl fac pe ăsta, trebuie să mă duc aici ca să, după aia, să mă bag cu niște urâți. Stai, că e un șarpe pe aici și mă enervează șarpii. Deci, nu, m-a mușcat el pe mine, ce să îl mai omor eu. Nu știu, nu mai e urât. Uite cu dăștia, trebuie să mă bat în ăla. Ok. Cu cât mai rămân? Cu 10. Pește. Ce aș vrea și de ăla. Oh, o să-l iau. Dar cum? O. Cum iau asta? Cum iau pești? Gata. Pești. Pești. Îmi plac pești. Așa. Și sincer, chiar îmi plac pești. Îmi plac peștii. Ce? Oh, rinocer. Nu mă așteptam la asta. Dar tu mă bag cu el. Eu sunt totuși pregătit. Nu! Deja l-am bătut. Oh. Chiar nu mă așteptam la asta. Ce ușor. Am și mâncare acum. Da. Hai să mergem. Un leopard ar fi bun acum. Bă, da, multă viață mai are piticul ăsta. Acum e chiar puternic. Mai e și mic. De exemplu, dacă l-aș avea, mi-ar arăta cât de puternic e și e cam la fel de puternic ca ăsta care am acum. Dar e foarte mic. O, mamuța. Se pare că e și Mowgli pe aici. Am dat pe lângă.
să dau peste marmuță. Unde e mamuța? Mamuța e cauda. Urâțel. Shelter of the Lost. Nu mi-a ieșit. Bun! De ce mi s-a întâmplat asta? De ce? Cât mai am de mers? Oh. Bine, hai să mai iau de aici, că tot aveam nevoie. Că m-am bătut cu rinocerul ăla. Am totuși am. Am și ăla. Și am de-astea în fulă. Gata, atâta. Și e destul. Ok, iau. Trebuie iară să mă duc până acolo. Măcar nu mă mai bag cu rinocerul, dar în fine. Oh, m-a dat de la lac. Credeam că m-a dat de la rinocer. Bun, degeaba. Ăștia mă chemau. Hai să verificăm apa. Și ceva mă bag cu rinocerul, cu crocodilul iară. În sfârșit. Le-am bătut și pe ăsta. Dar pe ultimul ton nu-l găsesc. Ce e ăla? Fița piraniau. Acum e piraniau ăsta. Gata, l-am bătut. Eu de-abia aștept să fac un arc de la mișto. Uitați, ăsta. Ăsta e foarte fain. Aha, nu arată, că mai am mult de mers. Și nu vreau să fac atât de lung ăsta. Bă, da, toți vin după mine acum. În episodul anterior n-aveam carne, acum am prea multă. Și mai vin și toți după mine. Înainte nu venea nimeni. Am crezut că ăla-i crocodil. Crocodil. Ce drăguțe sunt astea. Nu o să le opră. Dar dacă aș putea face și aia, nu o să o fac. Și iară zic, dacă vreți să mai fac ceva, să-mi ziceți. Pentru că eu pot să fac foarte multe în jocul ăsta. Nu, cred că n-am luat-o bine. Na. De ce? Ba da, chiar e bine. Dar cum urc? Apoi. Și chiar pe aici trebuia. Surprinzător. Deci eu chiar nu vreau să fac episodul ăsta atât de lung. Deci o să încerc să fac chestia asta foarte repede. Aoleu, m-am dus. Bă, face pipi pe noi. Ce ne simțiți? Deci ăsta crede că sunt tu, da?
Oleo, ăsta crede că suntem muda. În papa ne zice omul pișat. Ce ne simțit? Oh. De ce am făcut aia? Bine, pot să mai fac. Dau foc la astea. Pentru că ea a uitat că pot să fac asta. De ce am mâncat? O, nasol. Am cu ce să mă bag aici? Eu zic că nu. Muzica asta e când vin urâții după mine. Ce să întâmplă? O, leopard! Ce e asta? Ce să iau, mă? O, grapple hook. Cred că așa se numește. A, grapple hook. E bun. Oh, bun. Foarte bun. Îmi place. Să dau foc. Pentru că pot. Dar mă întreb ce se întâmplă cu focul după ce se sparg ăstea. Dispare așa pur și simplu. Sau ce? A, pe aici trebuie. Am înțeles. O. De ce am făcut asta? De ce? Hai că nu e atât de nasol. Da, acest episod o să fie un pic mai lung. Pentru că n-am știut să fac aia. Din păcate. Opa, dar mulțumesc. Deci pot să mă duc acolo. Nu, am căzut. Stai, marș, marș. Ceva o să încerc să iau în apă partea mea. Marș, marș. Aoleu, mă bat. Ce urât ești. Nu trebuie să las în viață. Eu i-am omorât. Deci mai e unul. Nu mai e nici el. A, ba da, mai e. O, bun, bun. Gata. Pe ăsta îl țin acum, că o să am nevoie. Decât atât. Că în rest nu-l folosesc, că am pe ăsta. Dar decât pe acest urât îl pot folosi aici. Din păcate. Deci mă duc aici, în sus. Trebuie să ieșim din această peșteră în care am căzut din cauza la urâtul ăla, care a mai și făcut peșul pe noi. Nu știu ce face jaguarul acolo jos, dar... Ok, nu mă așteptam să ies atât de repede. Dar tot lung este episodul. E mai lung decât celelalte totuși. Mă duc repede. Să nu vă supărați dacă este mai lung. Pentru că nu prea am ce face.
Am vrut eu să fac 2 misiuni într-un episod. Acum e vina mea. Dar ce să fac și eu? Când am terminat-o pe prima era prea devreme. Și nu mergea. S-a blocat ăsta. S-a blocat ăsta unde ne-am împins pe noi. Aoleu, a handicapat. Nu sunt tu, da. Și-a dat și ăsta seama. Ce urât e. Îl omoară. Asta credea că Wingea au murit. Cum a ajuns, mă, tu, Wingea? E frumoasă. Tare ca piatra. În agul capului. Blood of Horus. Sângele Horusului. Oh, bun. Vreau și eu de asta. Dar n-am. Îi zice de tribul nostru. Gata. Aolo, ni l-a furat. Și-a fugit. Hai că am terminat-o și pe asta. Mai trebuie să fac una. Sau știți ceva? Oh. Cum fac mă eu asta? Că mai am de făcut. Episodul ăsta e mult mai lung decât mă așteptam. Mamă. Da, foarte lung o să fie. Cred că o să aibă aproape o oră. Sper să nu vă plictisiți din cauza lui ăsta. Mi-a trebuit mie să fac 2 misiuni într-un episod. Așa. Mă duc direct la asta. Bă, nu e noapte. Lo. Trebuie să fie zi. Dar cum fac eu să fie zi, nu știu. În primul rând să iau ăsta. Acum pot. Nu știu ce să fac. Aolo, fiți al lupii. Ce-au lupii? Cred că în ăsta e. Dar trebuie să fie zi. Cum fac să fie zi? A, uite aici. Da. Mult mai avem de făcut. S-a făcut zi în sfârșit. Aoleu, ce-a venit pe mine! Asta m-a atacat cât eram la somn. Cred că l-am blocat. Dacă îi tot dau așa, cred că îl și pot bate. Nu a scăpat. Urât. Ce ne sunt?
Mult mai avem. Fix acolo. Bă, da, mult mai avem de făcut. Oleu, mult mai avem. Și mă enervează. Dar până la urmă o să o facem. Și chiar sper că să uită cineva. Și că nu vă plictisiți la cât de lung e. De obicei îl făceam de vreo 30 de minute, dar asta cred că o să aibă cam o oră. Am deja nu știu de unde. A, uite aici am o să... În fine. Ce, Doamne, se întâmplă? Ce m-a simțit? Vreau să termin odată misiunea asta. Opa. Mama, și rostogolit. Așa. Îmi dau un pic de viață. Scutăm. Așa, mi-am dat. Îmi mai dau una. Du-te! S-a dus. Știi ceva? Eu îl dau un col. Așa, i-am dat. Unde este? Uite, una aici. Mai am nevoie de două. De unde fac eu rost de două? Știu că mai era una acolo, da. Și mai e una. La unde? O, bune. Ce, Doamne, se mai întâmplă aici? A, uite acolo. În sfârșit. Nu! Nu! Lasă-mă în pace! Gata. În sfârșit.